Salutare și bine ne-am regăsit la un nou episod Brand Insights. Sunt Bogdan Odaru, cofondator de Brand Doers și astăzi vă voi învăța cum să vă setați bugetul de reclame. Foarte des primim întrebarea și care ar trebui să fie suma investită în reclame. Ei bine, răspunsul nu este unul foarte simplu. El este bazat pe foarte mulți factori, printre care momentul în care se află business-ul dumneavoastră. Ce buget ați investit în trecut? Care au fost rezultatele obținute? Există toate funcționalitățile și toate legăturile create între website, platformele sociale, metodele de conversie și de măsurare a acestora. Iar noi o să le luăm pe rând. În primul rând, este foarte important să verificați că atunci când creați o reclamă, fie că vorbim de Facebook, de Google, de TikTok și așa mai departe, în destinația finală a consumatorului există o metodă de urmărire a conversiilor. Ce înseamnă acest lucru? Să spunem că noi am creat o reclamă pe Facebook cu un banner, cu un text, cu un buton pe care oamenii îl apasă să afle mai multe lucruri, intră într-un landing page din website-ul dumneavoastră, citește toate informațiile, își ia hotărârea și acesta trebuie să ia o acțiune finală, nu? Și atunci aceasta poate fi, de exemplu, completarea unui formular. În momentul în care acesta a apăsat butonul de completare, acea acțiune trebuie înregistrată undeva. Și de ce este acest lucru important? Și o să ne întoarcem la început. Când vă aflați în situația în care acum începeți să creați reclame sau ați utilizat bugete fără să aveți aceste unelte de a măsura rezultatele, este ca și cum o luați de la început. Și atunci este extraordinar de important să stabiliți împreună cu echipa sau persoana care se ocupă de reclamele dumneavoastră o perioadă de testare. Ce presupune acest lucru? Setați un buget de test pentru o anumită perioadă de timp, recomandat 7, 10 până la 14 zile, în care creați reclame și măsurați rezultatele. Ce înseamnă lucrul ăsta? Să spunem că noi am creat o reclamă în care am investit 1000 de lei pentru a obține lead-uri relevante, potențial clienți pentru serviciul sau produsul nostru. Ei bine, hai să înțelegem cum se consumă acest buget și cum măsurăm rezultatele. Probabil că cu 1000 de lei reclama noastră a ajuns, să spunem, la 10.000 de oameni. Din acești 10.000 de oameni care au văzut reclama, 1000 dintre ei au apăsat pe buton și s-au dus în site. Nu toți au luat decizia de a fi interesați sau de a cumpăra produsul sau serviciul nostru și atunci doar 100 dintre aceștia au completat un formular. Ce înseamnă acest lucru? Cu 1000 de lei investiți, am ajuns să am 100 de potențial clienți. Dacă ar fi să împart 1000 de lei la 100 de clienți, asta înseamnă că un singur client m-a costat 10 lei. De aici începe matematica, de aici începem să ne facem calculele, pentru că răspunsul la întrebarea cât buget ar trebui să investesc variază în funcție de rezultatele pe care doresc să le obțin. În momentul în care am aflat care este costul de conversie, care este costul de a genera un potențial client sau de a efectua sau de a realiza o vânzare în website-ul meu, pot să-mi setez bugetul de marketing în funcție de rezultatele pe care doresc să le obțin. Adică, dacă în luna aceasta îmi doresc să am vânzări de 300.000 de lei, să spunem, și un client pe mine mă costă 10 lei, iar coșul mediu de achiziție este 300 de lei, atunci am aflat care este bugetul pe care trebuie să-l investesc în luna respectivă pentru a obține rezultatele pe care mi le doresc. Este simplu, este clar? Eu zic să încercați aceste teste, să aflați costul de achiziție și de acolo să vă faceți următoarele calcule. Și în cazul în care aveți nelămuriri sau întrebări, puteți să ne scrieți fără nicio problemă. Bineînțeles, este foarte important să luăm în calcul anumite perioade ale anului și, de asemenea, domeniul în care dumneavoastră activați. Ce vreau să spun cu asta? Poate că anumite produse sau anumite servicii se vând mult mai bine primăvara, toamna sau altele vara sau iarna, atunci când suntem în preajma sărbătorilor. E foarte important să ne setăm bugetul de reclame astfel încât el să fie mai mare în perioadele în care există vânzări. Ce înseamnă lucrul ăsta? Dacă în lunile iulie și august, atunci când oamenii sunt în vacanță, să spunem că eu am un magazin fizic unde oamenii ar trebui să vină, este clar că nu are rost să epuizăm buget. De ce? Sau ce înseamnă să epuizăm buget? Atunci când piața nu este pregătită să cumpere produsele sau serviciile noastre, Facebook oricum îți consumă bani sau Google oricum îți consumă bani, pentru că oamenii în continuare, fie că sunt în țară sau sunt în străinătate, ei consumă conținut, ei consumă ads și atunci bugetul nostru este consumat, dar nu este consumat eficient pentru vânzări. El poate fi folosit poate în aceste perioade să creăm mai mult awareness
sau pur și simplu diminuat, dar nu redus la zero. Atenție, nu recomandăm să vă reduceți bugetul la zero, pentru că atunci de fiecare dată când o să reporniți o să o luați de la zero, dar acesta poate fi mai mic în perioadele proaste ca și vânzări și mai mare în perioadele bune ca și vânzări. Cred că este destul de simplu. Acesta a fost episodul nostru de Brand Insights de astăzi. Sper că au fost informații care v-au ajutat. Nu uitați să apăsați butonul de like pentru a ajuta și alte persoane să vadă acest conținut și un subscribe vă asigură dumneavoastră că veți fi notificați de fiecare dată când vă oferim aceste tips and tricks. La revedere!